Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu aici am pus la fiert niște cartofi. Dacă se fier prea tare, o să-i fac pireu, dacă nu îi las așa. Și aici am pus la chiftele. Am umuiat o chiflă din aia. Am umuiat, am pus ceapă, am pus usturoi, am pus ou. Acum să punem puțin piper. Așa. O să punem pătrunjel. Puțină boia. Și acum le frământăm. Deci carne de porc am aici. O să fac un sos de roșii lângă. Deci pâine, o bucățică de cartofi, nu mare, cam jumătate de cartofi, ca să fie ele moi, să rămână moi. Ou, usturoi după gust, piper. O să pun puțină vegeta. Că nu mai pun atât de sare, mai bine pun vegeta. Hai să punem și puțină sare. Eu nu vreau să gust. Că dacă plec, miros numai usturoi. Eu oricum nu mănânc. Din cauza drumului, pe mine mă termină drumul. Atât. Le lăsăm puțin să stea. După aia nu vreau să le fac în ulei, vreau să le fac la cuptor, o să vă arăt. Haideți să începem să facem. Eu am pus o hârtie, dar am uns-o. Așa, le dăm prin făină. Acum nici mari, nici mici nu le facem. Să mă spăl pe mâiniță de la făină mea. Am dat drumul la cuptor la 180 și le băgăm la cuptor. Supă mai am de ieri, deci supă nu fac astăzi, numai felul 2. E mai sănătoasă așa la cuptor. Să împărțim să mai iasă 3 și gata. Astea o să fie mai mari. Cred.
sigur. Așa. Și am făcut 12 chifteluțe. Astea au și mâine de mâncare. Și asta făina o las că o folosesc la sos. Ce uitați, ce fain ies. Ok. Le punem la și o să revin imediat cu sosul. Haideți, dragile mele, să facem și sosul. Eu am tăiat aici, adică am ras o jumătate de ceapă. Punem la dinstuit. Pun puțină sare. Așa, folosesc bulion din ăsta de a meu, de la ce am făcut eu. O să pun și pastă de roșii, o lingură, 2 de făină, boia, puțină vegetă. Uite, cartofii au început să fiarbă. Acum numai să se vinspie ceapa puțin. Și rapid suntem gata cu mâncarea. Astăzi chiftelele sunt la cuptor. O să pun și puțină pastă de tomate, că e mai concentrată. Puteți să puneți funde de țelină, ce doriți. De pun făina la să se prăjească puțin și după aia pun boiaua. Ca să nu mi sară boiaua, știi? Și punem boiaua puțin, dar nu multă, că acum aici nu ne ajută. Pun puțină pastă de roșii, cam o jumătate de lingură. Și punem bulionul. Asta e din ăla ce am făcut eu. Vezi că acum e cuptorul prea tare dat. Și punem apă. Completăm cu apă așa pe rând. Cum fierbe, așa tot punem. Ca să nu-l facem nici prea subțire. Da să-mi iau eu telul, că mai bine fac cu telul. Acum pun aici puțină vegetă. Și ce pun aici? Foaia de dafie. Asta numai să o găsesc. Ca să nu prea folosești atâta. Așa, o foaie ajunge. Am zis nu fac mult. Dar mâine colega ea își face mâncare dacă
se mănâncă asta. Să gust eu de... Sare nu mai trebuie. Hai că începe să fiarbă. O să punem puțin zahăr la final. Numai să fiarbă. Putem să punem și puțin piper. Acum începe el să îngurașe, numai că eu am dat focul mai încet. Haideți că eu îl fierb și după aia vă arăt. Haideți, dragile mele, să pun un pic de zahăr acum, ca să, cam atât, ca să-i taie din aciditate. Am lăsat eu un pic mai subțire, că se îngroașă cât stă. Hai să gustăm acum. Minunate. Și gust de foaie de dat n-are destul. Haideți să vedem la chifteluțele noastre ce fac. Am început frumos să se facă. Eu acum le întorc așa ca să... Dar încet. Nu se grăbesc. Că eu după ce sunt făcute le pun în tigaie, pun sosul peste ele. Așa cum arăt azi. Așa, cartofii sunt aproape fierți. Sosul imediat e gata. Și o să revin. Haideți să vă arăt, acum le mai întorc o dată. Și după aia nu mai... că ele sunt făcute mai un pic să primească culoare. Și după aia vă arăt ce fac cu ele. Arde. Le mai bag pentru vreo 10 minute. Și după aia vă arăt. Na, haideți să le scoatem acum, nu le mai lăsăm. Sunt gata. N-are rost să le mai las. Așa. Haideți să vedeți ce fac eu cu ele. Le pun în tigaie. Și pun sosul de roșii peste. Și mai le las vreo
5 minute să fiarbă, să se îmbine gusturile, cum ar fi. Arde, mă. Fain i-a reșit. Așa. Punem aici. Dăm drumul la foc ca să se încălzească. Și punem sosul. De-aia v-am zis că l-am lăsat un pic mai subțire. Ca să pot să-l fierb cu... Mai un pic o să pun puțină verdeață. Pătrunjel, ce doriți. Cartofii o să-i las așa, natur, că au rămas întregi, deci nu s-au spart. Eu acum nu mai vă țin, o să revin cu farfuria să vă arăt. Și uitați, prieteni, așa arată meniul nostru de astăzi. A ieșit super, super fain. Uitați ce bine arată. Sper să încercați și rețeta asta dacă n-ați făcut-o, că arată delicios. Și sănătos chiftelele făcute la cuptor. Vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye! Haideți să vă arăt, aseară a plouat puțin, nu a plouat mult, dar a fost vânt tare. Uitați roșiile. Ce sprazul. Roșii sunt multe. Acum dacă se coc, poate fierbe colega. Dacă nu, asta e. Uitați trandafirul, ce fain e înflorit. Așa. Aici avem și castraveții, care eu zis că nici într-un an nu au avut așa castraveți, dar roșiile sunt foarte faine. Acum de la vânt aseară le-am mai zăpăcit un pic, dar așa. Aici avem țelina, morcovii, dovlecei văd că nu le merg așa de bine, că i-au pus sub pom, acolo colega mea și nu prea. Morcovii merg, mai e și salată, cât de cât. Principalul că așa cum nu mai ploua de când am venit nici eu aici, cât de cât arată bine. Roșii sunt multe, astea sunt tare spornice, astea așa pitice. Asparagul o zăpăcit aseară vânt. Eu aici am tăiat toate florile, toate buriuenele alea ce au fost, dacă ați văzut de la început. Toate le-am tăiat. Acum ce am putut am făcut, ce nu mai face și colega. Asta e. Haideți să vă arăt și florile din față. Aici avem florile unde stă oma pe scaun, mușcatele și garofițele. Trebuie să le mai curăț astăzi un pic, că o să mai uscat din ele. Dar arată bine. Ea toată ziua le curăță ea, că de ea nici nu m-am băgat eu, că toată ziua le ciupilește ea. De aia nu prea m-am băgat eu la ele. Haideți să vă arăt și astea din față.
sunt frumoase. Aici au fost și aici călduri, așa că pentru căldurile care au fost, eu zic că sunt destul de frumoase. Și a trecut și luna asta. Bine că a trecut. Să ajung la casa mea. Trandafirul ăsta nu prea merge bine anul ăsta aici. Are flori, dar nu prea îi merge bine. Tot l-am stropit. Și cam așa arată. Acum mergem să gătim pentru ultima zi. Ok, și prazul, uitați ce fain e prazul. Revenim la rețetă.